ceva trebuie după imediat înapoi. Se merge la box. Ce faceți ăștia? N-ați văzut că nici nu vin așa, că n-ați văzut că nici nu vin toate la... Nu să aibă de grijă, formă încerc de bate. Dacă durarea pe Am scos de Nu, nu avem de ce, pentru că am cerut pe câștigat. Dacă nu câștigat... Nu era de câștigat. Te rog frumos, fă niște poze. Problema care mi-ai pus e să vă lămuriți. Eu asta am și ne-am dus la el, eu cerut de ei, eu i-am pus pe ei să-și ceară scuze, că așa e normal de reacție ce au făcut-o, nu? E adrenalină. Eu n-am dat să vă lămuriți și am sperat. Nu prinde și tu niște poze, te rog frumos, că nu avem de la niciun. După aia, i-am dat să-și ceară scuze, nu e normal, nu vine. Luați filmarea, vă uitați pe ea, scoateți fazele care... Nu avem de la niciun. Că noi le discutăm la fiecare să nu vreau să ajung acolo. Vreau să-mi spui de ce el... Mai ales ceapa mătii de... A, eu și zis sorry. Nu, deci nu vinem cu CCA. Pleacă Alesia de acolo! Nu să fac aia, să aduc arbitrii. O să cer arbitrii să fac fut. Deci să vin odată să văd să înțeleg. Înțeleg? Cum nu am discut. Deci, ședințele de arbitrii se Zoom. Dacă Fă linia! în fiecare marți de la ora 6, intri pe Zoom, cine vrea să intre, că au mai intrat de la echipe mai mici, de la echipe mai mari. Și vedeți cum se analizează și să vin cu fani, să vină cu... La 10, mai repede! Dreapta, dreapta, dreapta! Țineți omul, atât! Rămâi, Luana! Nu, sunt eu la care, pentru cei care au încațat, care au plătit chiar, uitați și uitați. Ieși, urcă! Urcă! Rămâi! Numărul 12. Stop, stop, stop. Domnul Florin! Băi, frate! Băi, Florine, lasă-o în gura, mă! Dar m-am săturat, mă! Băi, avem observator Marius, la el te uitai! Bă, la fiecare meci ne dă câte 2-3 cartonașe, că m-am săturat! Gura măsii, păi dă-o în gura măsii de treabă, ori jucăm rândi, ori ne venim aici. Bă, să ne bată cu 100-0, dar să ne bată cinstit, nu pe păcatul ăsta, că m-am săturat. Deci nu mai pot, frate, luăm cartonașe într-una pe nimic. Deci acolo... Era cu mâinișora. Joacă avantaj? Nu, sigurat. Cam ceva nu mi-a spus. Filmați, da? Nu, nimic, lasă-te. Atunci când m-am aruncat acolo pe jos, mi-a făcut? Eu n-am prins acolo. Ce să fac? N-am fost să o repet? Mă dar că am rudere degeaba, nu? Nu, dacă repet o fac. Da, mi-e dus să nu. Placaj, rapid, nu la masă, lasă. Ajută acolo, Maia!
bine. Hai, Ioana! Nati! Băi, placați nivelul, că noi nu salvare. Placați cu bani. Schimbare! Hai, Nati! Hai, ești pe aici. Cine, Andreea? Dă-și mie moneda fermecată. Hai, mă! Nu te ia! Dă-i drumul la 8. Nu bloc. Eliberează! Rac, nu pleacă de acolo 20. Ok, ultele picioare. Hai că vin cu tine! Hai, mă! Hai, mă! Du-te, Cristina! Nu-i nimic, hai! Te asigur, m-am fost. Ok, mulțumesc. Te pune ce dorești. Bă, a venit autocarul și deci vrea Vedere mai în spate, nu stăm chiar acolo, pe covor, pe tartar. Bă, dar ai avut timp, stăteai cu mingea, de ce nu i-ai aruncat? Urcă acolo!
poți. Hai, Ștef! Hai, Ștefi! Am două până în față. Nu? Numărul 2. Numărul 2, reprisa a doua, minutul 8, da? Erau mici. Bravo, bravo, Ștefi! Vedem. Bam, bam, bam. Minutul 9, numărul 5. Balon. Balon. Baloane! Balonul ăla e ok? Ia-l că e de la Pașcani. Să ducă cineva de la școala. Ioana, nu știu, uite, și Al tău, Nati, e tău, Nati! hai, Nati! Hai, Nati! Minutul 9. Păi am la timp. 7, numărul 7. Așa, da. E urgent. Dacă știam, pe dai și nu telefon și filmam, dar Dar filmează! Așa, și eu. Știi, mi-a zis... Mai am un balon acolo. Nu era de la câmpien ăla, pe coach, de la Cluj, nu găsim o cafea. Cafea nu găsim, nu la Cluj. Vorbesc cu fii mea, o țară încă mici. Nu? Am văzut. Miru, vorbește cu coach, poate găsim o cafea. Are! pe masă. Chiar contextul excluziv. Hai, mă! Hai, mă! Schimba, schimba! Nu mai Numărul 8 din 11. 8. Boccan! Cine a marcat? 8. 8. 8. Boccan, nu. Ai făcut o schimbare. Maia! Mâna, schimba mâna și până tampon. Da, sigur o să ținem de Uite-te pe gaură, Maia. Hai, Alessia! Piciorul! Unde-i medic? Atât, Alessia! Minutul 12. Fita. Transformarea în 13. De ce nu ai luat-o? Păi power și aia. Da, e cu fi. Doamne, uite-mă după balon. Minutul 13. Am înțeles.
Să caut să pasez, să te mai duce, trebuie mai în spate. În spate. Și deci mai halo. Hai. Și am intrat să nu mai pun de aici cineva să tragă balonul. Vreau să joc în lemn. Da? Ok. Așa mi-a făcut. Și eram... Pe acolo din admisie. Cele 2 mici de la Iași? Nu mai știu. Știm? Da, numai două. Două, amândouă. Ele au numai una. Strigați să vină. Gata. Ia la urși. Hai, stai! Hai, stai! Dacă la Pașca nu știu, eram acolo izolați. Nici dracu nu bătea acolo, parcă era mai cald la Pașca. Hai, Nati! Guarda, nu? Te rog eu.